de unde. În concluzie, monitoarele sunt printre cele mai tehnologizate dispozitive din ziua de astăzi, pot fi tactile, pot avea rezoluții de milioane de pixeli și ne pot încânta privirea cu o cascadă de culori nemai văzute. Care ar fi următorul pas? Cum credeți? Dacă vreți să aflați răspunsul la întrebare, rămâneți cu noi. Sunt Eugen Frimu și dau startul unei noi ediții a emisiunii Publica Online, care aduce cele mai proaspete știri din domeniul științei moderne și a tehnologiilor informaționale. Astăzi în emisiune, știrile de azi. LG a prezentat prototipul unui televizor extrem de flexibil. Caterpillar a demonstrat rezistența smartphone-ului său, iar pe scena Billboard Music Awards a ieșit Michael Jackson în chip de hologramă. Rubrica Jocuri ne aduce următoarele noutăți. Battlefield Hardline a fost amânat până în 2015. Deep Silver a lansat un trailer de gameplay pentru Horizon 3 Titan Lords, iar studioul Maxis a realizat un clip pentru The Sims 4. Gadgetul zilei este cel mai ieftin dispozitiv care rulează Windows Phone. La categoria site-uri venim cu registrul de stat al controalelor, un motor de căutare pentru paranoici și un editor puternic de proiectare a locuințelor. LG a prezentat prototipul unui televizor flexibil care poate fi rulat, sul și apoi transportat cu ușurință. Caterpillar a demonstrat rezistența smartphone-ului Cat B15, scufundându-l în apă, aruncându-l de la înălțime și trecând peste el cu un excavator de 4 tone. Pe scena Billboard Music Awards a apărut însăși Michael Jackson, mai exact holograma lui care a interpretat una din melodiile de pe ultimul său album. Concepute ca o alternativă superioară față de ecranele TFT LCD, display-urile cu tehnologie OLED au fost apreciate în primul rând pentru posibilitatea de a fi modelate și în alte forme decât cele perfect plane. Spre deosebire de ecranele LCD construite pe un substrat relativ fragil din sticlă, OLED-urile sunt realizate dintr-un material organic semiconductor care suportă foarte bine atât șocurile mecanice cât și deformările considerabile. Cu toate acestea, televizoarele OLED, chiar dacă au ecranul curbat, sunt modelate după forma carcasei rigide, care servește drept scut protector pentru componentele electronice. Faptul că tehnologia OLED permite mai mult decât atât ne-o demonstrează prototipul unui televizor LG cu un display de 18 inch, atât de flexibil încât chiar și atunci când afișează conținut video poate fi rulat într-un sul de doar 3 cm în diametru. Secretul flexibilității extraordinare constă în pelicula de poliamidă de pe spatele display-ului, care a înlocuit carcasa din plastic dur. Chiar dacă are pentru început o rezoluție de doar 1200x810 pixel, prototipul primului televizor LG, al cărui ecran poate fi rulat pentru depozitare sau transport, pare destul de promițător. Rămâne de văzut în cât timp vor reuși cei de la LG să aducă noul ecran de la stadiul de prototip la cel de produs comercial, cu un preț potrivit pentru un accesoriu de vacanță. Caterpillar Inc. este o companie americană care produce motoare diesel și este recunoscută drept cea mai mare producătoare de echipamente pentru minerit și construcții din lume. Acum un an, aceasta a lansat smartphone-ul Cat B15, destinat utilizării în condiții deosebit de grele. Deși incursiunea celor de la Caterpillar în domeniul smartphone-urilor a fost tratată cu reticență de presa de specialitate, se pare că producătorul american are intenții serioase. Realizat dintr-o combinație de aluminiu, cauciuc și alte câteva materiale pe care nu le cunoaștem, gadgetul pare a fi extrem de durabil. Recent, pentru a demonstra rezistența lui Cat B15, compania a publicat pe YouTube un clip foarte curios care demonstrează într-un mod cât se poate de convingător că dispozitivul lor este practic indestructibil. Am mai văzut noi demonstrații de rezistență, dar niciodată atât de strivitoare. Una e să scape un telefon în apă sau să-l dai de pământ, dar cu totul altceva este să treci peste el cu un excavator Caterpillar Multi-Terrain Loader de 4 tone și să te mai aștepți să funcționeze. Pare de necrezut, dar niciun telefon dintre cele care au participat la experiment nu a ieșit din funcțiune, ceea ce și trebuia de demonstrat. Dacă tot și-a lansat de curând un nou album, pe scena Billboard Music Awards a ieșit însăși Michael Jackson, ce-i drept nu în carne și oase, ci în chip de hologramă. De altfel, ideea apariției virtuale a unui star trecut în neființă nu este una absolut inedită. Acum 2 ani, pe scena festivalului de muzică din Coachella Valley, a cântat celebrul rapper american Tupac Shakur, împușcat mortal în 1996.
Apariția lui Michael Jackson la Billboard Music Awards 2014 va intra totuși în istorie ca prima prestație de acest gen desfășurată în cadrul unei decernări de premii. Cu toate că întreaga performanță disponibilă în format HD nu arată extrem de convingător pe video, dacă e să ne uităm la reacția audienței, probabil că experiența la fața locului a fost una radical diferită. Partea cea mai bună este că ar putea urma și alte performanțe similare din ce în ce mai convingătoare. Noi așteptăm în scenă pe Freddie Mercury, Bob Marley, Ella Fitzgerald, Kurt Cobain și mulți alți artiști dispăruți în plină glorie. Shooterul Battlefield Hardline a fost amânat de producători din cauza feedback-ului negativ primit după testarea versiunii beta a jocului în timpul conferinței E3. Deep Silver a lansat trailerul pentru Rising 3 Titan Lords cu numeroase secvențe de gameplay și o serie de elemente care continuă tradiția de role-playing game european. Studioul Maxis a realizat un clip de gameplay din The Sims 4 care demonstrează posibilitățile de creare a proprii lumi de joc cu ajutorul unui nou set de unelte. Nokia a lansat un nou dispozitiv din segmentul low-cost Lumia 5.3.0, cel mai ieftin dispozitiv care rulează Windows Phone. Electronic Arts ne aduce o veste proastă. Battlefield Hardline, shooterul dezvoltat de echipele DICE și Visceral Games, nu va mai fi lansat la data anunțată. O asemenea decizie era aproape previzibilă după feedback-ul negativ primit pentru versiunea beta lui Battlefield Hardline, jucabil în perioada E3 2014. În timpul suplimentar pe care l-au acum la dispoziție, cele două studiouri implicate în producție se vor concentra pe trei aspecte importante. Luând în considerație ideile sugerate de comunitate, inovația în modurile de jocul multiplayer, profunzimea campaniei single player și, nu în ultimul rând, stabilitatea. Așadar, Battlefield Hardline va fi lansat în prima parte a anului 2015 pentru PC, PlayStation 4, PlayStation 3, Xbox One și Xbox 360, lăsând cale liberă în această toamnă pentru produsele concurenței Call of Duty, Advanced Warfare și Destiny. Deep Silver a lansat un trailer extins pentru Rising 3 Titan Lords, RPG-ul produs de veteranii de la Piranha Bytes. În clip sunt prezentate numeroase secvențe de gameplay, precum și o serie de elemente menite să continue tradiția de role-playing game european începută cu seriile Gothic și Rising. Asta înseamnă o lume de joc lucrată de mână, fără elemente repetitive sau generate aleatoriu. Sute de quest-uri, un sistem de luptă refăcut și multe altele. Jocul va avea la o bază o lume virtuală detaliată unde fiecare decizie a jucătorului poate schimba soarta personajelor și povestea propriu-zisă. Accentul va fi pus pe explorare, care la rândul său va deschide numeroase căi spre experiențe autentice și diverse caracteristice genului RPG. Rising 3 Titan Lords va fi lansat luna aceasta pentru PC, Xbox 360 și PlayStation 3. Studioul Maxis a realizat special pentru cei prezenți la E3 2014 o prezentare de gameplay din jocul The Sims 4. Spre bucuria celor care nu au fost prezenți la eveniment, la o lună de la încheierea grandiosului eveniment, demo-ul a fost făcut public. The Sims 4 va putea fi jucat offline, fără nevoie de a fi conectat în permanență la internet. Jucătorii vor avea posibilitatea de a-și crea și personaliza propria lume de joc, prin intermediul uneltelor ce le vor fi puse la dispoziție. Nu va lipsi nici funcționalitatea online, fiind oferită posibilitatea partajării creațiilor cu fanii universului The Sims. Pe data de 4 septembrie 2014, The Sims 4 va fi lansat în Europa pentru PC și Mac. Cei care vor alege să precomande jocul vor primi The Sims 4 Limited Edition, care va include conținutul suplimentar Life of a Party. Nokia a lansat cel mai ieftin dispozitiv care rulează Windows Phone, modelul Lumia 530. Noul venit în segmentul low-cost are un ecran de 4 inci cu rezoluție de 854x480 pixel, un procesor quad-core Qualcomm Snapdragon 200 de 1.2 GHz, 512 MB în RAM și 4 GB memorie internă, un slot microSD și o cameră de 5 megapixel. Sistemul de operare mobil este Windows Phone 8.1. Dimensiunile lui Lumia 530 sunt 120, 62 și 11.
15 întreg și 7 mm, iar greutatea dispozitivului este aproape 130 de grame. Autonomia smartphone-ului este suficientă pentru 10 ore de convorbiri sau 22 de zile în regim de așteptare. În magazină, noul Lumia 530 va apărea în luna august și va fi vândut cu carcase de culoare albă, neagră, verde sau portocalie, precum și cu unul sau două sloturi pentru cartelele SIM. Dispozitivul va fi disponibil la un preț de aproximativ 100 de euro, targetul său fiind cei care nu prea au mulți bani pentru un gadget sofisticat, dar vor aprecia toate posibilitățile pe care le oferă acest smartphone. A devenit funcțional Registrul de Stat al Controalelor, o platformă online care permite planificarea și evidența automatizată a efectuării controalelor. DuckDuckGo este un motor de căutare pentru paranoici, simplu, direct și fără reclame, care oferă discreție totală și rezultate exacte. Floor Planner te ajută să faci un proiect de casă în 2D și să-ți aranjezi mobila cu ajutorul unui editor puternic și ușor de folosit. Începând cu 21 iulie a devenit funcțional Registrul de Stat al Controalelor, o platformă online comună care permite planificarea și evidența automatizată a controalelor planificate și inopinate. Platforma va genera un grafic trimestrial unic al controalelor care va fi publicat pe portalul controale.gov.md, alături de datele din registrele controalelor a autorităților publice abilitate cu funcții de control. Automatizarea procesului de planificare și evidență permite evitarea controalelor abuzive, repetate și nejustificate. Sistemul identifică suprapunerea controalelor planificate de mai multe organe de control la același agent economic și semnalează încălcarea prevederilor legislative de către un organ de control. După 48 de ore de la efectuarea controlului, informațiile de bază sunt publicate pe pagina web a portalului. În plus, sistemul oferă fiecărui agent economic posibilitatea de a ține condica controlelor în format electronic și permite circulația electronică interinstituțională a documentelor aferente întregului ciclu de control. Astăzi vă facem cunoscut unul dintre cele mai bune motoare de căutare din seria celor pentru paranoici. DuckDuckGo este o firmă mică, are un singur angajat full-time și a devenit una dintre cele mai atractive alternative la Google, din câte au existat până în prezent. Nu oferă e-mail, hărți, rezultate în timp real și nici propria rețea socială. Este doar un motor de căutare simplu și direct, cu o politică de confidențialitate în adevăratul sens al cuvântului. Dar cel mai important este că rezultatele căutărilor sunt relevante și lipsite de spam, același pentru toți utilizatorii. DuckDuckGo nu îți va înregistra adresa de IP și nici nu va păstra jurnale cu activitatea ta online. Altfel zis, acest motor de căutare nu te urmărește, îți oferă discreție absolută și rezultate exacte fără reclame. Înainte de a muta ceva prin cameră, ar fi bine să știți precis unde se potrivește mai bine mobilierul, mai ales dacă e vorba de bibliotecă, fotolii din lemn masiv sau alte piese grele de mobilier pe care nu prea le-am mutat de colo-colo. În acest caz, e mai bine să faceți un proiect de casă în 3D, folosind aplicația web oferită de Floor Planner. După ce vă înregistrați pe site, puteți proiecta casa cu ajutorul unui editor puternic și ușor de folosit. Puteți realiza schița locuinței în 2D și apoi o puteți viziona în 3D. În partea dreaptă o să vă apară toolbox-ul, din care puteți selecta construcția și amplasarea pereților, ferestrelor și ușilor, după care vă rămâne să aranjați mobila pentru a vedea cum se încadrează acestea în spațiu, iar toate proiectele pot fi salvate și exportate în format PDF sau JPEG. Ba chiar le poți partaja pe Facebook și Twitter. Pentru inspirație, poți urmări tutorialele video din rubrica Tips and Tricks și să vezi ce au realizat alții în secțiunea Featured. Cam atât pentru ediția de astăzi, vă mulțumesc că ne priviți și vă invit să ne urmăriți din nou sâmbătă viitoare la aceeași oră, 10:35. Sunt Eugen Frimu și aștept sugestiile și propunerile voastre la adresa de e-mail onlinearondpublica.md. Mai dați câte un like și pe pagina noastră de Facebook, Publica Online, dacă nu ați făcut-o până acum, desigur. Pe curând și rămâneți online!